Primăriile din Prundu, Florestoienești, Comana și Chimpați au primit, alături de alte primării din județ, o serie de fonduri repartizate de Consiliul Județean în cadrul unor finanțări europene legate de curățenia județului. Ulterior, banii au fost folosiți altfel decât în cadrul asociațiilor de dezvoltare intercomunitară, iar Consiliul Județean a sumat primăriile în cauză să returneze fondurile. Acești bani urmau să fie întorși ca și cofinanțarea din partea unităților administrative teritoriale pentru a susține proiectul și a-l duce la bun sfârșit. Ulterior acestei hotărâri, care a fost luată la începutul anului, dată cu repartizarea sumelor venite din buget, cele două comune, Prundu, Comana, fiind parte într-un alt ADI local, au considerat că e normal să se retragă, la fel comuna Florestoienești și cred că și Chimpați. Urmarea acestei decizii unilaterale a domnilor lor, a primarilor, comunicate de primar, luate de consiliile locale respective, logic și normal, a fost să cerem și noi returnarea sumelor care au fost date cu destinație specială. În urma retragerii din asociațiile de dezvoltare intercomunitară, primăriile trebuiau să returneze sumele primite de la Consiliul Județean, însă în unele cazuri, juriștii primăriilor au considerat că banii pot fi folosiți în alte scopuri. În această situație, Consiliul Județean s-a adresat instanței judecătorești. Era normal ca aceste sume recuperate odată să fie repartizate altor comune care aveau nevoie de acești bani, dar care erau în acest ADI. Am fost obligat să deschid un proces pentru recuperarea sumelor, pentru că n-am găsit înțelegere la domnii primari, după care, din punctul meu de vedere, lucrurile s-au închis, am încheiat mandatul. Înțeleg că procesul a continuat, s-a ajuns la hotărâre definitivă și revocabilă în favoarea Consiliului Județean și permite și chiar obligă legislația în vigoare după acea executare. Hotărârea instanței a fost definitivă și irevocabilă, iar primăriile luate în vizor s-au trezit la ușă cu executorul judecătoresc. Numai că la sfârșitul anului banii cu pricina au intrat în fondul de rezervă și anul viitor au primit posibil o altă destinație. Oricum, sumele respective nu mai există la ora actuală pentru a fi returnate. Soluția a venit prin înțelegerea Consiliului Județean, care a dat șansa primăriilor să facă credite și să returneze sumele eșalonat. Am stat de vorbă cu ea, am chemat la mine, am făcut împreună o eșalonare acestor datorii de comun acord, am transmis la trezorerie că de comun acord am eșalonat datoria și li s-a ridicat executarea după cont. Una peste alta de observat este că primăriile în cauză sunt cele care la vremea respectivă aveau primari PDL, ceea ce spune mult încă o dată dacă mai era nevoie despre politica discriminatorie a PDL. Noroc că primarii de atunci au ajuns acum liberali, altfel poate soluția mai întârzia.